Bun venit la un nou episod de Cosnero Bobs. Aici alături de Andrei. Hai să intrăm frumos și el așa pe mapa Minecraft. Eu mă joc cu draft. Intrați la mine pe canal, mă cheamă Andrei S. Brum brum. Cristiano Ronaldo și Victoria Cristian. Știi, cu 5-2 sunt în finală cu Zenit. Am mai fost o dată în finală cu Zenit și am bătut-o. Mor. Și eu și-o Poate voi face și un alt canal. Să nu fie numai cu vloguri. Da. Benches and afford and afford being this. Tastatura mea e de căcat și greșesc de te. Oh, am fiind default. Nu-i de bine. Dau restart la draft. Și nu le picam ăsta. Ce episod mic ai făcut și tu, Andrei? Se spără fanii. Da, și am filmat deja 6 minute. Eu am filmat 100. Și tot îmi merge. Ai, unde mă duc? Eu mă prind de adură. Hai, ți-am mai zis sigur, merge să Știu, taci. de 15 minute. Da. Desigur, oameni buni. Oameni buni și nebuni, oameni buni și nebuni. Și cine îl știe pe Bărcea, voievod? Ce-am cu Bercea cu jucătorile lui? Da unde, mă? Cine îl știe pe Max? Hai, cu Cel mai bun Bercea. YouTuber. Nu lași, mă, cu Maxim. Hai, mă lași. Să-i dați dislike-ul, nu Să-i știu. dați dislike lui Maxim Filip. Să-i dați Să-i dislike. dați like decât la serie. Lui ăsta îi place de X-Breaker. Că se face numai filmulețe cu fotbal. Taci, mă, îmi place și Îi place și de Păi și mie îmi place de ăla. Dar cel mai tare de Max. Cine îi place de Max să dea like și lui Care adrese Max? Că-ți Infinit. Că e cel mai tare. taci, mă. Hai mă, tu cel Max ăsta. 6 e mai tare. Mamă, i-am găsit. Am bubuit. Iar dacă are mai puține abonații, să călătorești. Sunt mort. N-am minigun. Îmi trebuie un... Buia. Buia. Trebuie și asta. Îmi trebuie și o armură frumos. Și lanțe. Sunt mort. E batire cacio. E naro cappato. PewDiePie. Ai, mort. Da, și ați văzut că dacă vă place de bine să nu uitați să dați like. Dar ce ori să se căsătorească lumea? Păi da, normal, mă. Până și femeile să vină așa. La mine pe loc. Poate nu să mai zică ceva. Ăsta n-are nicio fată așa de pe lângă. Vrei să zic acum ceva? Nu o să zic acum, o să zic mai târziu. Hai, Nu. Am aflat cum să tai din filmare. Dar oricum știam de mult. Mor. Eu vreau să fiu polițai. Vreau să fiu polițai. Poliția. Treceți pe linia de pieton. O, ești mort. Ești mort. Da, eu l-am bubuit, că ți-ai bubuit.
Voi ați murit, eu nu. Să văd de ce fac chestia. Sunt mort! Dacă mai trage un glonț în mine. Oh, cum s-a... Sunt mort! Hai, fraiere, urc. Nu, sunt mort! Mă, nu. Sper că e mașină rapidă asta. Vede că da. Da, și cu fotbalul. Și asta e. Andrei, vai dragă, Asta este. vai dragă, că e cam asta. Un cât de mult Upu, a, sunt mort. ce faci Upu, fără de a... Ar fi bine dacă am încheiat draftul de astăzi. Avem meci cu FC Bayern München. Stau pe Isco jucări. deschide scorul. Isco. Mihai se duce să-și ia cea mai tare mașină. Frână! Pericol. Da, stați puțin să-mi verific și eu aici ceva, dacă mai merge să filmez. Da, mai merge. Gabi, Isco. Cât ai filmat? Nu știu. 6 minute. 5-0. Și ne calificăm în finale cu Inter. Și aici voi închide episodul și pa, pa!